Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Sper că ați petrecut un weekend minunat! Haideți să vedem de această dată ce vor să ne spună cărțile pentru voi. Hai să începem să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată, ce vor să vă transmită. Dar, înainte de a începe, vreau să vă spun, pentru că am sesizat că sunteți mai multe persoane interesate de sfaturile mele. În primul rând le găsiți în secțiunea playlist. Acolo găsiți și sfaturi de dragoste și sfaturi de protecție și așa mai departe. Vreau să vă spun că sfaturile de protecție și de alungarea tuturor energiilor negative se pot face în orice perioadă a anului, pe când sfaturile de dragoste și cele de bani le puteți face acum în luna august, de preferat după data de 16 august până la sfârșitul lunii august. Da? Deci așa că aveți timp suficient să vă procurați cele necesare și după data de 16 august să le și puneți în practică. Cei care doresc, cei care nu doresc, bineînțeles că nu trebuie să facă acest lucru. Pentru că veți vedea acolo că aveți nevoie de foarte puține lucruri, destul de ieftine, dar pe care trebuie să vi le faceți voi cu mânuța voastră, fiecare persoană în parte. Nu să puneți alte persoane să vi le facă, pentru că aceste sfaturi trebuie făcute fiecare cu energia lui. Da? Pentru că nu aveți de unde să știți ce energie sau ce gânduri are o altă persoană. Bun, sper că am lămurit aceste lucruri și hai să trecem la etalarea noastră, să vedem ce vor să ne spună cărțile. Aici, în primul rând, cred că vorbim despre zodii de pești, zodia pești în special, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii de apă. Avem zodii de pământ, dar în același timp și zodii de aer. Iar aceste cărți ne spun foarte clar. Voi aveți o sensibilitate aparte, dar sensibilitatea voastră, uite că a venit și Mauzi. Da, Mauzi! Așa, sensibilitatea voastră este un dar, nu este o sensibilitate la întâmplare. Pe lângă asta trebuie să fiți recunoscător sau recunoscătoare pentru tot ceea ce vă oferă natura. A venit Mauzi, da. Mauzi, uite, stai aici, da? Așa, dar nu pe cărți dacă se poate. Așa. Și este bine să aveți o mai bună încredere în darurile pe care Dumnezeu vi le-a dat. Pentru că aici sunteți într-adevăr persoane care aveți un har aparte, poate, nu știu, poate sunteți persoane care aveți un talent aparte la cântat, dar până acum v-a fost rușine, frică sau ați avut o timiditate aparte de a ieși în evidență. Ei, acum a venit momentul să vă înscrieți la concursuri, să faceți tot felul de lucruri încât să ieșiți în evidență cu darul pe care voi îl aveți. Aveți poate alte daruri, nu știu, la dansat, la cusut, la ce știu eu, la vorbit, da? E bine să ieșiți cu darurile pe care le aveți, indiferent sub ce formă sunt ele, e bine să ieșiți în evidență într-un fel sau altul. De ce? Pentru că îmi este foarte, foarte clar că veți avea de câștigat, veți deveni niște stele, da? Sunteți niște stele în devenire. Dar acum, bineînțeles că depinde de voi dacă vă lăsați văzuți. Dumnezeu îți transmite că ia povara lumii de pe umerii tăi. Da? Deci așa că, indiferent prin ceea ce ați trecut până în acest moment, indiferent cum a fost viața voastră până acum, indiferent cine și-a dorit să vă îngenuncheze, acum este momentul să ieșiți în evidență. Hai să vedem și ce ne spun cărțile de tarot. Mauzi, ne lași să punem și cărțile de tarot. Mauzi, ce spui tu despre cărțile de tarot? Ia spune. Spui ceva? Nu vrei să spui nimic acum? Bine. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de tarot.
Aici văd că am început cu prima carte și e o carte foarte bună, în sensul că cineva nou apare în viața voastră, dar bineînțeles poate să fie și cineva din trecutul vostru, nu neapărat o persoană nouă, dar vorbim pe relație, pe parte de iubire, da? Nu mă refer acum neapărat că apare un prieten nou, o cunoștință sau un membru al familiei. Nu, apare cineva pe parte sentimentală. Da, am auzit. Această persoană care apare în viața voastră este o persoană foarte diplomată și poate înțelege diferențele dintre voi doi, indiferent că sunt diferențe religioase, financiare, sociale și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, poate să fie o persoană dintr-o altă țară, cu o altă religie, da, se poate întâmpla, dar în același timp poate să aibă și un statut poate puțin mai înalt decât voi. Este foarte important faptul că este o persoană care poate înțelege aceste diferențe, indiferent care ar fi diferențele dintre voi doi. Asta este un lucru foarte bun. Doar că este și genul de persoană care știe cum să te ducă cu zăhărelul pentru a obține ceea ce își dorește. Aici voi trebuie să fiți foarte atente, să știți cum nu că să jonglați, dar să știți cum să gestionați această situație pentru ca această persoană să nu profite de pe urma voastră, ci cumva voi să fiți persoana care, să zicem așa, între ghilimele, profitați de această persoană. Pentru că aceste cărți vă avertizează foarte clar, pentru că dacă voi veți ști cum să gestionați lucrurile, totul va fi de partea voastră. Chiar dacă această persoană apare la început ca și cum ar fi vorba de o aventură, ca și cum ar fi vorba de o situație de scurtă durată, dacă voi gestionați bine problema, se poate finaliza chiar și cu căsătorie. Da? Dar aici depinde de voi cum gestionați, pentru că este posibil ca în momentul în care vedeți această persoană să vă entuziasmați foarte mult, să dați totul imediat și mai apoi, bineînțeles, că această persoană să profite de acest entuziasm al vostru și să fie doar o situație de scurtă durată. Pe când dacă știți cum să gestionați lucrurile, se poate transforma în ceva de lungă durată. Așa că totul depinde de fiecare dintre voi. Aici aș putea să spun că veți întâlni această persoană între 2-3 zile și 2-3 săptămâni. Așa că un pic de atenție ce persoane întâlniți în următoarea perioadă, adică începând cu 2-3 zile de când vedeți acest videoclip și terminând cu 2-3 săptămâni. Da? Pentru că pentru unii sau unele poate această persoană să apară poate la 2 ore sau 2 zile de când vedeți acest videoclip, dar pentru altele poate să fie vorba de săptămâni. Da? Deci de asta spuneam, puțin de atenție și în funcție de gândurile voastre, mai ales dacă seara când vă puneți la culcare vă entuziasmați și vizualizați persoana care apare în viața voastră, bineînțeles că va apărea mai repede, dar depinde de voi cum aveți încredere în visele voastre. Aici, puțină atenție dacă această persoană este cumva un șef de-al vostru. De ce? Pentru că veți avea intenția de a vă lua mai multe responsabilități la locul de muncă decât puteți duce, doar pentru a-i atrage atenția acestei persoane. Și mai apoi să vă simțiți destul de copleșită de toate aceste responsabilități. Pentru că această persoană, dacă vrea să vă vadă, vă va vede așa cum sunteți voi. Nu trebuie să jucați un anumit rol, să vă asumați voi mai multe responsabilități decât puteți duce. Dacă nu vrea să vă vadă, oricum nu o să vă vadă, dar asta v-am spus, depinde doar de voi cum veți ști să jonglați lucrurile acestea. Aș putea să spun că această situație care apare este o situație care trebuie să se întâmple, pentru că voi se poate întâmpla să fiți persoane care
foarte mult timp v-ați dorit un anumit gen de persoană în viața voastră. Ei, acum acest gen de persoană vine, adică universul vă trimite acest gen de persoană ca să vedeți dacă într-adevăr aveți nevoie de o astfel de persoană în viața voastră sau nu, sau ce fel de persoană vă doriți de fapt pentru voi. De asta am spus, este foarte important cum gestionați lucrurile în momentul în care apare această persoană în viața voastră, pentru că în funcție de asta, viața voastră se poate schimba radical din multe puncte de vedere. Aici aș putea să mai spun că la un moment dat, din cauza că vă asumați foarte multe responsabilități față de această persoană, veți simți nevoia de detașare, veți simți nevoia de a lua o pauză, veți simți nevoia de a vă îndepărta puțin, pentru că voi veniți cu aceste responsabilități, iar această persoană vă lasă în pace să vă asumați aceste responsabilități, adică nu se opune, doar că văzându-vă că vă asumați aceste responsabilități, nu prea o să pună sentimente pentru voi de la început. Dar dacă voi veți continua așa, asta nu înseamnă că se va apropia de voi din punct de vedere emoțional mai mult pe parcurs, da? Ci din contră, va fi foarte, foarte detașat din punct de vedere emoțional. De ce? Pentru că în acest moment aș putea să spun că această persoană este destul de imatură. Este o persoană care posibil să fi trecut și prin anumite experiențe puțin mai negative, iar acum să nu se mai deschidă atât de ușor în fața altor persoane și atunci de asta cumva aș putea să spun că își caută victime. De asta am tot spun și repet, un pic de atenție cum gestionați voi lucrurile. Pentru că chiar dacă această persoană nu se poate deschide din punct de vedere emoțional atât de ușor, bineînțeles că dacă voi știți să gestionați lucrurile, într-adevăr pe parcurs, această persoană într-adevăr se poate deschide din punct de vedere emoțional față de voi și chiar se poate îndrăgosti. Dar depinde de voi. Nu cred că ați dat de acest videoclip întâmplător. Se poate întâmpla ca la unele persoane pur și simplu să nu fie atins telefonul, dar să vă apară acest videoclip, pentru că nimic nu este întâmplător, ci cumva divinitatea vrea să vă sfătuiască, vrea să vă spună, ai grijă cum te porți în locul respectiv, cu persoana respectivă, pentru că această relație este menită pentru voi. Această relație trebuie să fie a voastră, dar depinde și de voi cum gestionați lucrurile, pentru că știți cum se spune, Dumnezeu îți dă, dar să nu-ți bagă. Adică mare, mare grijă din punctul ăsta de vedere. S-ar putea să considerați că voi sunteți persoana care, acum când vedeți acest videoclip și l-ascultați, să spuneți, lasă că știu eu cum să mă port, lasă că știu eu ce am de făcut, lasă că știu eu ce nu știu ce și nu știu cum, da? Dar când vedeți persoana să vă entuziasmați atât de mult încât să uitați toate aceste sfaturi ale acestui videoclip, da? Ale acestor cărți de tarot. Deci mare, mare atenție. Bine, această mare, mare atenție nu este într-un sens negativ, să ne înțelegem. Este un lucru destul de pozitiv pentru voi dacă știți să-l gestionați. Atâta tot. Dacă nu, și vă entuziasmați și când această persoană spune faia, voi gata, vă asumați tot felul de responsabilități, să știți că lucrurile nu merg într-o direcție pozitivă. Este bine să-i arătați acestei persoane că da, puteți face anumite lucruri, dar aveți și anumite limite. Nu doar că faceți tot ce vi se spune pentru că vi se spune, nu? Deci acest bărbat trebuie să vadă că aveți aceste limite și că vă și țineți de limitele pe care le aveți, da? Nu că faceți absolut tot ce vă spune, pentru că e genul de bărbat care caută o femeie care știe să își impună anumite limite și să nu le depășească indiferent cine ce i-ar zice. De asta vă și spun cu atenție. Aici văd că o parte dintre voi deja sunteți persoane blonde. O parte dintre voi, chiar dacă nu sunteți blonde, este posibil ca această persoană să vă spună că îi plac blondele sau că are o atracție față de blonde.
sau ceva de această natură și voi gata imediat să mergeți să vă vopsiți blonde. Deci mare, mare grijă din acest punct de vedere. Nu faceți acest lucru pentru că e un lucru greșit pe care îl veți face. Dacă sunteți blonde de la mama natură, foarte bine. Dar dacă nu, nu încercați să ieșiți în evidență cu ceva ce nu este al vostru, cu ceva ce nu... Pentru că această persoană iubește naturalețea. Nu neapărat e vorba că îi plac blondele. Poate să fie această situație să vină să vă spună că îi plac blondele doar pentru a vă pune pe voi la încercare să vadă dacă sunteți dispusă să faceți absolut tot ce vă zice. După care, bineînțeles că nu își va face o părere foarte bună despre voi dacă îi îndepliniți această dorință. Pe lângă asta, aveți grijă să nu fiți sufocantă, da? Pentru că această persoană nu iubește persoanele sufocante și nu se poate apropia de persoanele sufocante. Deci aveți grijă să-i dați și puțină libertate, dar și să aveți un control asupra persoanei, da? Nu încercați să vă folosiți de foarte multe lucruri și de intuiția voastră, chiar dacă o aveți. Nu încercați, e bine să vă ascultați intuiția, dar nu încercați să vă folosiți în fața acestei persoane de intuiția pe care o aveți sau să-i arătați acest lucru, pentru că la fel va fi o persoană care va fugi, nu este o persoană în care să se mai apropie de voi și nu încercați să obțineți validare doar pentru a deranja această persoană sau doar pentru o răzbunare sau lucruri de acest gen. Pentru că voi sunteți femei frumoase și oricum primiți validare din partea celorlalți. Doar că uneori o duceți un pic la exagerare. Așa că puțin de atenție cum dozați fiecare lucru în parte, pentru că este o etalare destul de pozitivă pentru voi, nu văd să fie o etalare negativă. Da, într-adevăr, sunt anumite aspecte mai puțin plăcute, dar aceste aspecte, așa cum am spus, depind doar de comportamentul vostru în legătură cu această persoană. Pentru că, da, această persoană, în momentul în care vă cunoaște, în momentul în care se reapropie de voi sau se apropie de voi, într-adevăr, nu are acele intenții serioase. Dar dacă voi știți să gestionați situația, această persoană își va asuma responsabilitățile necesare față de voi. Așa că, de această dată, doamnelor, voi dețineți controlul. Un pic de grijă cum îl veți deține. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!